Îmi doresc de la moșu un costum de gimnastică. Dar ai fost cu minte? Crezi că o să primești un costum de gimnastică? Da. Ți-ai făcut antrenamentele așa cum trebuie? Da. Bravo, Letiția! Mă numesc Alicia, am 8 ani și îmi doresc de la moșu șansa de a putea ajunge în lot. Wow! Și un costum. Bravo, Denisa! Bravo! Îți doresc mult succes! Mă numesc Maria și mi-aș dori de la moșu un costum. Deci nu știu ce trebuie să facem cu moșul, pentru că toată lumea își dorește costum de gimnastică. N-a zis nimeni încă palmiere, da? E bine și așa. Aveți palmiere, am înțeles. Nu ne plac palmierele, da. Mă numesc Alexandra Chirițescu, am 9 ani și jumătate și îmi doresc de la moșu o șansă să ajung pe locul 1 la concursul următor. Îți ținem pumnii și îți dorim mult succes. Mulțumesc! Mă numesc Mețcan Alexandra, am 10 ani și îmi doresc de la moșu șansa de a ajunge pe podium. Bravo! Mă numesc Julia și am 8 ani. Îmi doresc de la moșu un costum de gimnastică și șansa de a ajunge în lot. Mă numesc Marta, am 11 ani și vreau să ajung campioană națională. Mă numesc Cristina, am 12 ani și vreau de la moșu să ajung la lot și să pot să fac elemente noi, să le fac corect. Mă numesc Dumitrașcu Alexandra, am 12 ani și îmi doresc să am sănătate și să ajung la lot. Mă numesc Petcu Andrei, am 14 ani și de la moșu nu-mi doresc decât sănătate. Mă numesc Isar Cristina și de la moșu îmi doresc un costum de gimnastică. Mă numesc Belei Bianca și am 11 ani și îmi doresc de la moșu să ajung o campioană. Mă numesc Alărașu Cristina și îmi doresc de la moșu un costum de gimnastică. Mă numesc Bandra Diana și îmi doresc de la moșu șansa de a ajunge în lotul Național. În lotul național. Succes! Mă numesc Tidulescu Elena și de la moșu mi-aș dori o șansă să ajung pe locul 1 la următorul concurs. Bravo! Mă numesc Digniria Andreea, am 8 ani și îmi doresc ca moșul să-mi dea o șansă ca să ajungă mare campion. Îți doresc mult succes, Andreea, să ajungi mare campion. Așa. Mă numesc Pârva Maia, am 8 ani și îmi doresc de la moșul mult succes. Maia, dar de ce nu te uiți acolo la moșul? Mă numesc Andriuca Andra, am 10 ani și îmi doresc de la moșul să fim sănătoși și să ajungem toate în lotul olimpic. Mă numesc Năstase Tania și de la moșu vreau să am șansa să ajung la Jocurile Olimpice din 2020. Mă numesc Boroscu Alexia și îmi doresc să fac elemente noi și multă sănătate. Mă numesc Angel Camelia, îmi doresc să ajung ca orice gimnastă în lotul olimpic și mi-aș dori de la moșu un costum de gimnastică. Mă numesc Citrea Agustina, am 7 ani și îmi doresc de la moșu să fiu sănătoasă și să învăț elemente noi, să le fac bine. Mă cheamă Marchidanu Lisa, am aproape 9 ani și îmi doresc de la moșu multă sănătate și un costum de gimnastică. Mă numesc Evelin și de la moșu vreau un costum de gimnastică. Mă numesc Tudorache Iris și aș vrea de la moșu un costum de gimnastică frumos. Mă numesc Trifan Ingrid Alexandra și mi-aș dori de la Moș Crăciun să ajung o mare gimnastă și un costum de gimnastică. Mă numesc Daniela și de la Moș Crăciun aș vrea o șansă ca orice mare gimnastă să ajung în lotul național. Mă numesc Maria Vaman și îmi doresc să ajung în lotul național și un costum de gimnastică. Mă numesc Niță Dalia și de la moșu vreau niște palmiere. Mă numesc Dorobanțu Bianca și de la moșu aș vrea un costum de gimnastică. Mă cheamă Mădălina și mi doresc de la moșu un costum de gimnastică.